nu sfârșește viața în groapă, nici pe cruce, nici pe ruguri, iarna sub zăpada albă, toate crengile au muguri. De aceea îi mulțumesc Domnului și vreau să mai spun pentru toți cei care încă mai au nesiguranța mântuirii și care nu sunt mântuiți, că Domnul vrea să mântuiască și că ajungerea noastră în împărăția cerului depinde doar și numai doar de hotărârea noastră, dacă vrei sau dacă nu vrei. Depinde de tine, dragul meu. Domnul să fie slăvit și El să ne binecuvinteze. Dacă omul din afară trece, prea puțin ne pasă. Moartea nu ne înspăimântă cât ar fi de fioroasă. Omul din afară trece după cum e scris, dar noi în Hristos avem credință în viața de apoi. Dinții cad și părul cade, mușchii tremură, slăbesc, moartea și îmbătrânirea zi de zi ne urmăresc. Nu de mult treceai pe stradă, erai tânăr și frumos, ca un arbore cu ramuri, ca un falnic chiparos. Dar atâtea vânturi, iată, și a timpului tărie, ți-au lăsat pe chip amprenta și culoare argintie. Desfăceai cu dinții sticla, cine ai fost tu altădată? Iar acum, de-abia mesteci cu dantura-ți reparată. Când băteai cu pumni în masă, toți luau în jur măsură, iar acum și furculița greu o duci până la gură. Nu zâmbiți, că nu e glumă, omul când a îmbătrânit, jumătate din putere l-a lăsat, l-a părăsit. Ieri erai o domnișoară, suplă ca o rândunică, iar acum, când bași de seamă, vezi o beată bătrânică. Ți-e și frică și rușine ca să-i spui că-i moș sau babă, dar îmbătrânirea vine, vrei, nu vrei, ea nu te întreabă. Mai încearcă mult și multe, după cum îi poartă firea, cu vopsele, cu podoabe, să-și ascundă îmbătrânirea. Însă, ori și câtă farbă pui pe chipul ruginit, n-ai să poți ascunde totul, să arăți întinerit. Trădătorii fără milă spun la oameni adevărul, ridurile de pe față, vocea răgușită, părul, ochii care văd iluzii și auzul asurzit și spinarea aplecată de sărman îmbătrânit. Mersul cu încetinirea, respirația opacă, nu mai ține bietul minte, căci memoria îi scapă. Semnele îmbătrânirii se arată din profil, și din față, și din spate, și din mintea de copil. Ochelarii sunt pe frunte, iar el caută după ei, își mai ceartă și soția, unde-s ochelarii mei? Și zâmbiră împreună, bătrânețea ne-a cuprins, milioane de celule au murit și ni s-au stins, mai avem pe jumătate sau un sfert din ADN, drumul nostru ni se gată, în sicrie ni se încheie. Bătrânețea e ciudată, e ciuntită, e greoaie, omul de-abia se mișcă ca și mielcul după ploaie. Și atâtea alte chinuri și atâtea alte rele, vorba noastră românească,
ne-au slăbit biete curele, ba o mână, ba piciorul, ba durerile de spate, alții și mai greu sărmanii simt durerile în toate, boli de diferite grade și cu dimensiuni subtile, sinuzite, cardiace, leucemii și infantile, de la cap și până la glezne, un adevărat complex, boli de nervi sau boli de sânge, boli cu diferit reflex. Un vulcan cu lavă plină este omul muritor, care deseori se sparge ca un uriaș cuptor. Vezi erupții de celule care lasă în peșteri golul, corpul se epuizează, căci a îmbătrânit subsolul. Caută bieții oameni trudnic, elixirul întineririi ca să învingă, să stopeze forțele îmbătrânirii. Sute de experți încearcă teze de laborator ca să readucă omul pe un câmp nemuritor. Însă nicio reușită, căci păcatul germinează, moartea care în trup pătrunde, zi de zi înaintează. Pavel cunoștea secretul, de aceea el ne-a spus, ca să ne noim în omul, din lăuntru, prin Iisus. Omul din afară trece, el se duce în mormânt, până în ziua învierii el rămâne în pământ. Viermi alb cu capul negru mușcă din obezitate, căci țărâna e țărână și păcatele-s păcate. Frumusețea se destramă până în cel din urmă fir. Duhul zboară, iar țărâna se topește în cimitir. De la începutul lumii, legea aceasta a perpetuat, dar nădejdea noastră este Mesia cel înviat. Dumnezeu învie morții, dovedit chiar prin cuvânt. El va porunci să vină trupuri care nu mai sunt. Ne vom reprimi ființa. Chipul fără zbârcituri, elixirul nemuririi, e cuvântul din Scripturi. Dumnezeu îmbracă crinii cu petale și miros, tot la fel, și noi purtavom chipul lui Iisus Hristos. Și vom sta în veșnicia tinereții fericiți, unde nu-i păcat, nici moarte, și nici oameni chinuiți, având trupuri transparente îmbrăcate în lumini, ca și porțile cetății construite din rubini, atingând în alta treaptă culmile civilizații, unde oamenii trăi vor în iubire, toți ca frații, în deplină armonie, plin de glorie și cânt, binecuvântând pe Tatăl, pe Iisus și Duhul Sfânt. De aceea, noi, creștinii, suntem mulțumiți cu starea, căci răsplata noastră este slava, binecuvântarea. De aceea noi nu plângem trupul care-i descompus, căci Părintele cel veșnic ne învie prin Iisus. Sparge în bucăți oglinda cu osânda ei nedreaptă și privește în Scriptură slava care te așteaptă. Unge-ți cercănita-ți față cu cerească alifie ca să fii frumos în Domnul, plin de har și bucurie. Puneți și podoabe rare, pietre scumpe și carate, fapte sfinte, umilință, dragoste și bunătate, ca să poată Domnul spune, prea iubită, prea iubit,
prin viața ta în toate, Dumnezeu s-a proslăvit. Frumusețea lumii trece ca și vântul prin grădini, care în urma lui desface flori de tei sau flori de crin. Unde-s marele vedete, cântăreții sau actorii sau savanții cu renume sau vestiții luptătorii? Unde-i lumea strălucirii, ca și lumea umilită, care au căzut în luptă cu puternica ispită? Să privim atunci spre slava lumii care-i trecătoare, să mai satisfacem trupul cu dorințele-i murdare. Dacă omul din afară trece, noi nu ne întristăm. Prin necaz sau fericire, pe Iisus îl așteptăm. Amin.